găsit, dragi prieteni, la o nouă emisiune, Testul de Sinceritate. Este ultimul test de sinceritate înainte de campania electorală. Poate mulți dintre dumneavoastră au fost un pic nedumeriți de ce ultimul test de sinceritate. Da, pentru că în campania electorală vă facem o nouă provocare, trecem într-o nouă etapă la Alba 24 și schimbăm numele emisiunii în Testul de Campanie, pentru că aici vor fi candidații, principalii candidați vor răspunde întrebărilor dumneavoastră, vor veni în fața dumneavoastră să-și prezinte programele electorale și, bineînțeles, ce-ți doresc pentru județ, pentru localitățile în care candidează. Astăzi, la ultimul test de sinceritate, l-am invitat alături de noi pe domnul Mircea Hava, primarul municipiului Alba Iulia, președintele PDL Alba. Mulțumesc că ați acceptat provocarea și invitația noastră. Mulțumesc că m-ați invitat la ultimul test de sinceritate. Asta înseamnă că după aia putem să trecem în alte zone. Eu vă spun despre mine. Deci, și în campanie, pentru mine, tot test de sinceritate va fi. Pentru că altceva nu știu să vorbesc. Mi-a plăcut cum suna. Acum, legat de testul de sinceritate și testul de campanie, nu vrem să credem că cei care vor veni în studioul nostru vor fi mai puțin sinceri. Noi vrem să fie în continuare sinceri. Domnule primar, ne apropiem cu pași lepezi de marea bătălie, ne apropiem de războiul electoral și aș vrea să vă întreb ce face PDL, cum abordează această campanie electorală? Normal, ca și oricare campanie electorală, pentru că nu trebuie să uităm, am trecut prin foarte multe campanii electorale. Tot timpul se povestește, această campanie care va veni va fi mult mai dură, va fi un război mult mai puternic, mai murdar, mai curat, sau cum vreți dumneavoastră, decât cealaltă campanie electorală. Este adevărat. O campanie electorală este o campanie electorală și o campanie electorală fiecare o abordează prin el, prin ceea ce este, prin ceea ce a făcut. Și revin la ceea ce am spus-o de foarte multe ori și mă bucur că unii au înțeles, mă bucur că unii n-au înțeles. Fiecare om politic se caracterizează prin ceea ce a făcut din funcția lui. Dacă a lucrat pentru comunitate, pentru că vorbim de alegerile locale, dacă și-a făcut jobul, dacă și-a îndeplinit condițiile din fișa postului, pentru el campania electorală nu este o problemă deosebită. Deci nu trebuie să-și găsească tot soiul de strategii de luptă, să fie pregătit, să cheltuiască foarte mulți bani pentru a încerca să fie sincer, cum a spus dumneavoastră. Deci, pentru noi este o campanie electorală normală, ne bazăm foarte mult pe ceea ce am făcut, prin faptul că de atâția ani, de când vorbesc de mine, sunt primar și împreună cu Consiliul Local, am făcut foarte multe lucruri pentru oraș. Este drept, asta trebuia să facem. Însă totdeauna există un termen de comparație. Putem să comparăm Alba Iulia ca și mărime cu foarte multe orașe. Ceea ce s-a făcut aici nu s-a făcut în altă parte. De ce? Pentru că aici a fost o echipă. Și în primul rând vreau să subliniez ceea ce a însemnat echipă. Fără echipă, deci fără Consiliul Local, era nu greu. Era către imposibil să faci ceea ce s-a făcut în Alba Iulia. Și vă spun de ce. Pentru că pentru foarte mulți politica înseamnă nu. Mai nou nu însemna, nu mai nou însemna mă abțin. Însă să știți că la un vot mă abțin este contabilizat ca și nu. Și fiind acest nu, normal că nu pot să treacă proiectele. Este anormal pentru un om politic, chiar consilier, să nu voteze un proiect de hotărâre care nu face altceva decât Alba Iulia să accepte sume de aproape 100 de miliarde de lei care veneau de la guvern pe programe guvernamentale. Deci nu mită electorală, nu ca să facă primarul sau consiliul local ce dorește cu el, pe programe. Locuințele anele, locuințe sociale și programul de străzi. Deci este anormal să nu votezi așa ceva. Asta nu mai înseamnă politică, înseamnă cu totul altceva. Deci spuneți că importantă este echipa. Am văzut multe schimbări în echipa dumneavoastră la Consiliul Local. Am văzut nume foarte vechi care au fost în echipa dumneavoastră mulți ani, care au dispărut de pe acea listă și am văzut n-au și dispărut. Nume foarte să știți, noi. Să știți că n-am scos, nimeni n-a fost din echipă. Au fost colegi, pentru că eu le spun în continuare și vor rămâne colegii mei, pentru că împreună am făcut lucruri bune pentru Alba Iulia, care au spus, domnule, sunt de trei ori am fost consilier local sau de două ori, nu mai vreau, am și o vârstă, am alte joburi, nu vreau să se discute tot timpul că din zona în care sunt poate să fie o incompatibilitate, mă duc acasă, rămân lângă voi și rămân lângă noi și o să-i vedeți că vor fi lângă noi în campania electorală și au venit nume noi. Dar am adus nume noi oameni care sunt caracterizați prin ceea ce au făcut, hai să spunem, în viața privată, deci nu ca și consilieri locali. Deci oameni care sunt caracterizați prin faptele lor. Medici de excepție,
ingineri de excepție, economiști de excepție, oameni care în momentul în care scriu un curriculum vitae nu le ajung o pagină sau două, ci au nevoie de foarte multe foi de hârtie ca să scrie ce au făcut acolo. Oameni pe care Alba Iulia îi cunoaște, oameni care au lucrat pentru Alba Iulia. Și nu i-am adus în ideea de a emoționa. Hai să aducem pe cineva dintr-un cartier, toată lumea îl iubește pentru că este un tip fain, să spun ca așa aici. Nu, am adus oameni care sunt sigur că în Consiliul Local vor putea să facă treabă la fel de multă și mai multă decât au făcut ceilalți consilieri. Dacă vă uitați... Am văzut niște medici acolo. Da, dacă vă uitați, sunt și cei care au fost înainte, însă în prima parte a listei de consilieri sunt oameni noi, oameni care n-au mai fost consilieri, dar oameni care au lucrat pentru Alba Iulia. Medicii, în joburile lor, și-au lucrat foarte bine, pentru că despre acești medici, normal, tot timpul se poate spune câte ceva, dar ca și carieră, ca și ceea ce au făcut, sunt oameni deosebiți. Și Consiliul Local, pentru că pentru un oraș deosebit și un oraș care vrea să facă în continuare lucruri deosebite, este obligatoriu să ai un Consiliul Local deosebit. Au plecat niște oameni deosebiți, obligatoriu trebuie să vină oameni deosebiți. Consiliul Local nu este o gașcă în care ridicăm mâna și ne votăm ca să-i vindem terenul la prietenul nostru care este coleg de partid sau poate mie, care sunt consilier, pe 0,50 lei sau pe sume mici. Consiliul Local nu este un loc în care eu, dacă sunt din alt partid politic, votez constant împotriva orașului. Consiliul Local trebuie să fie, și asta a fost în Alba Iulia, dar numai și numai datorită majorității, locul în care s-au votat proiectele municipiului. Bine, dacă nu aveați și această mașină de vot, să spunem, care funcționa ca un săr, da. Colegii dumneavoastră lucrau foarte bine, nici foarte multe dintre proiecte poate nu reușea să le trezeți. Și acum, hai să poate ne răspund cei care se uită la noi. Cum era mai bine? Nu fiu absorbit, eu cred că știi că trăiești în Alba Iulia, să nu fiu absorbit peste 200 de milioane de euro, cetatea să fi rămas bălăria și nenorocirea care a fost, să nu fie făcute 28 de străzi aici, intrările în oraș, blocuri, anele, grădinițe, tot ce vreți dumneavoastră, așa era mai bine? Să fi stat în amorțirea și în mocir la aia? Credeți că nu vă înțelegeați cu ei? Dacă dar am încercat tot timpul să mă înțeleg. Am încercat tot timpul să mă înțeleg, însă eu sunt un alt fel de om. Eu nu știu să plătesc. Deci niciodată nu mi-am plătit, hai să le spunem, prietenii și colaboratorii. Niciodată nu mi-am trimis un om undeva ca să aibă o leafă, nu mai spunem, o jumătate de miliard sau chestiuni de genul ăsta, numai în ideea de a zice să rămână șeful, ce frumos sunteți și chestiuni de genul ăsta. Eu pe oameni nu-i plătesc, ei își fac treaba și mă bucur că atunci când ieșim undeva pot să arat. Acest om, el a fost cel care a făcut posibile să avem aceste proiecte. Acest om a făcut posibil lucrul ăsta. Acești oameni au făcut posibil ca noi să avem atâția bani. Să știți că sunt exemple în țară. Și dumneavoastră le știți. Și dacă vreți vă dau eu, în care proiecte europene de zeci de milioane de euro nu au trecut. Și vă dau un exemplu, dacă vreți, și la Târgu Mureș. Nu pentru că n-au înțeles cei din opoziție, pentru că au zis, pedepsim primarul. Uitați-vă ce gândire primitivă. Deci nici măcar de epoca de piatră nu este, poate mai înainte. Ce gândire primitivă poate să aibă cineva în care crede că pedepsește primarul? Primarul poate este și el om și cel mai bine să simte în momentul în care nu are de lucru. Leafa merge, mai ne întâlnim cu cineva. Da, dar eu nu sunt mai curg la următoarele alegeri. Pentru unii un mandat de 4 ani este ok. Pentru mine nu m-au interesat mandatele de 4 ani. M-a interesat ca acel program de dezvoltare pe care toată lumea știe, cine dorește să-l știe, să curgă. Și suntem în implementare cu el. Cetatea, PIL-ul despre care tot am vorbit, în jur de 60 de milioane de euro, rețelele de apă și canal. Ce este interesant aici și asta trebuie înțeles. Dacă aveam banii noștri în buget, le-am fi făcut toate. Deci dacă ai sursele, deci dacă ai bani în buzunar, cum credea cineva acum că s-a dus la guvernare și o să tragă sertarul și o să găsească un sac de 4 miliarde de lei cu care o să facă ce o să vrea. Nu este așa. Banii trebuie creați și aduși. Noi am avut o concepție tot timpul. Dacă putem să luăm de undeva un leu pentru un proiect și noi să punem 9 lei, dar de fapt am făcut invers, am luat 9 lei și am pus un leu, facem lucrul ăla. Este un leu pe care îl aducem de undeva. Este drept că nu îl aduci, te duci să-l iei și să-l cari până aici cu sacoșa, ci este foarte multă muncă. Muncă cu mulți ani înainte. Nu poți să spui, aplic un proiect european, nu se vine 2014. Cine o să aibă din nou un portofoliu de proiecte serios?
în proiecte de pod pe lună sau pod peste ruși, nu avem râu sau chestiuni de genul ăsta. Deci proiecte serioase, proiecte pentru oraș și proiecte care generează locuri de muncă. Vă promit că o să discutăm despre proiecte când o să avem foarte, foarte mult să timp. Știți că, emisiunea aceasta este o ediție specială a testului de sinceritate. Mi-ar place mai mult, așa cu lei sinceritate, mi-ar place mai mult să discutăm despre proiecte decât să discutăm despre politică. Dar haideți să revenim un pic la politică. Am și aici o să vă spun ceva legat de politică, chiar dacă nu mai lăsați. Vă rog. Deci mulți n-au înțeles, au înțeles și au înțeles foarte bine de ce sunt vicepreședinte a partidului pe țară și de ce mă duceam în fiecare săptămână la București. Să știți că nu m-am dus acolo ca să vezi dumneavoastră o poză cu mine când am fost la negocieri cu domnul Ponta și cu mai știu cine. M-am dus pentru că știam că din poziția aia, și vorbim de sinceritate, nu? Pot să fac presiuni, în ghilimele presiuni, pentru că nu puteam să dau cu pumnul masă, dar pot să fac presiuni și puteam să fac și am făcut tot timpul presiuni asupra miniștrilor, asupra tuturor celor care trebuiau să se întoarcă cu privirea spre Alba Iulia. Să știți că ăsta a fost motivul. N-am nici plăcerea și nici, cum să vă spun eu, numai te saturi ca într-o zi să faci dus întors 800 de kilometri numai să mă duc da, la București. Ăsta a fost motivul. Dar dacă ar fi să puneți un pic în balanță acum pe ideea aceasta de vot negativ cu care se confruntă PDL-ul în momentul de față, credeți că v-a avantajat această poziție de vicepreședinte sau v-a dezavantajat? Testul de sinceritate. Deci, totdeauna guvernul tău este o piatră de moară în alegeri. Guvernul tău este cel mai tare contracandidat al tău în momentul în care ești la putere. Deci guvernul tău. Asta este un lucru care s-a demonstrat tot timpul. Dar tot timpul m-am gândit la oraș, indiferent ce o să creadă cineva. Deci tot timpul m-am gândit la oraș. Și asta am zis, domnule, oamenii vor vedea ce am făcut. Oamenii vor da votul și pentru echipă, pentru că oamenii judecă altfel. Oamenii din Alba știu că eu nu pot să tai pensii, nu pot să dau pensii. Eu nu votez pentru lucrul ăsta și nici nu pot obliga parlamentarii să facă lucrul ăsta. Și lucrul ăsta s-a văzut chiar parlamentari din Alba și au spus poziția lor, pentru care am felicitat și mă bucur că au rămas vertical, pentru că este o treabă să spui o poziție și este o treabă să trădezi. Deci oamenii au înțeles și oamenii înțeleg. Oamenii se raportează din Alba la ceea ce poate să facă administrația locală pentru ei. Dacă administrația locală face ceva pentru ei, vor fi votați. Să știți că această poveste cu baron local inventată de nu mai știu cine, puteți să o aplicați la toți cei care au peste 3 mandate. Nicăieri în lumea asta, indiferent cum te cheamă, Hava, Pendiuc, Oprișan, da, oameni pe care îi cunosc foarte bine. Asta este definiția dacă ești peste 3 mandate într-o funcție publică, nu e o definiție. Definiția asta putem să întrebăm pe cei care au pus-o pe piață, dar totdeauna au pus definiția asta pentru cei care au mai multe mandate. Deci lucrul ăsta ți-l dau alegătorii. Nimeni nu te votează că ești frumos sau pe promisiuni. Și eu am mai trecut prin lucrurile astea și încă o dată vă spun că mă bazez. Eu cred în oamenii din Alba Iulia, tot timpul am crezut în ei. De ce? Pentru că sunt oameni care văd, sunt oameni practici. Alba Iulienii, să știți că nu sunt, uitați-vă, nu sunt ca și în alte zone. Uitați-vă la ceea ce a însemnat anvelopatul blocurilor. Toți și-au luat această sarcină în minele lor, aproape toți. Foarte puțini au acceptat să lucreze cu noi. Foarte puțini. Mai avem și acum, așa stau teancul de proiecte pe care vrem să le aplicăm, dar foarte puțin, pentru că au spus, domnule, este casa noastră, vrem să ne facem noi. Noi nu vrem să ne amestecăm. Și lucrurile astea, să știți, sunt demne de apreciat. Nu că mă feream să cheltuiesc niște bani, pentru că tot dintr-un program guvernamental cheltuim acești bani și dacă se va transforma într-un program european, fiți sigur că vom cheltui foarte mulți bani. Dar să dorească cetățenii lucrul ăsta. Aminteați de echipă și am văzut acele schimbări de care vă spuneam. Asta înseamnă că dacă veți avea majoritatea în Consiliul Local, veți avea și schimbări la vârful conducerii, adică da. Viceprimarii... Nu, mai vă duceți până la capăt că atât avem primarul și doi viceprimari. Ce să mai schimb? Viceprimari. Da, vom avea schimbări și acolo pentru că avem... trebuie, lucrurile astea trebuie făcute și mai ales că există dorință din partea lor de a lăsa locul alții. Bun, poate cineva mă întreabă de ce nu fac și eu lucrul ăsta. Eu am un parcurs pe care trebuie să-l fac. Deci ar fi anormal că acum când suntem în plină desfășurare să plec acasă. Și mai este un lucru. Lucrez cu echipa asta de ani de zile. Nimic nu s-a întâmplat. Eu mai folosesc câteodată termenul ăsta. S-a întâmplat în Alba Iulia. Nimic nu s-a întâmplat. S-a petrecut. Tot a fost programat, tot a fost gândit, lucrat, transpirat.
Vreau să vă spun încă un lucru pe care puteți să-l verificați. Proiectele nu le-am câștigat pe vremea acestui guvern, ci înainte. Deci dacă nu erau bune și dacă politicul deci se putea amesteca... Deci nu doamna Elena Udrea. Doamna Elena Udrea nu avea putut să mă ajute. Doamna Elena Udrea putea să m-a ajutat cu faptul că n-am semnat luni proiectul, nu, joi proiectul, ci l-am semnat luni. Deci am semnat cu 4 zile mai repede, nu cu 4 zile, cu un timp. Deci am grăbit. Am spus, domnule, terminați cu birocrația asta nenorocită, comprimați timpul pentru că noi n-avem timp. Așa cum vă spun că n-am nici timp nici de a face tot soiul de strategii, de a răspunde toată ziua la tot soiul de bazaconii scrise în presă, minciuni. De fapt, ați văzut că am fost în genunchi. O să aveți timp în campanie electorală în care va trebui să răspundeți. Știți, că eu în campanie electorală am foarte mult de lucru. Și poate se uită și peste vedeți? Ziar, se uită de și asta mă bazez și eu, că sunt foarte sensibil și sunt oameni. Alegătorii sunt sensibili la porcării. Chiar dacă suntem aici, ăsta e termenul din Dex. Alegătorii sunt sensibili și să știți că ăsta este un lucru valabil. Și îmi place lucrul ăsta. Și vreau să rămână în continuare sensibil. Să știți că sunt foarte sensibili alegătorii când văd că un candidat sau un om politic vorbește nu mai știu cum despre familie. Când scrie lucruri despre familie, despre copii. Când la o televiziune apar niște lucruri legate de copiii mei care sunt total neadevărate. Nici măcar nu muncesc acolo. Deci sunt lucruri care ar fi putut fi verificate. Și acea televiziune mai spune că ni s-a cerut punctul de vedere. Deci ei sunt sensibili. Chestiunea asta cu minciunile fără substrat și fără hârtie s-au dus. Asta este o campanie, v-am spus, care ținea prin 92, când un partid care acum încearcă să-și găsească șeful punea afișe. Nu acestor acuzații sau acestor lucruri care vi se... Nu știu, domnul, Dan, cum ai răspunde dumneata dacă despre copilul dumitale s-ar spune că este puncte, să-i dau drumul la termen? Eu aș fi folosit poate anumite lucruri în cum ai încercat să demonstrezi? În instanță? Există și lege în țara asta. Da? Din punctul ăsta de vedere nu există lege și știți prea bine. Deci nu există lege, din păcate. Poți să spui ce vrei și pe urmă îmi dai dreptul la replică. Și vă spun de ce. Eu am trecut prin lucrurile astea. Bunul simț. Bunul simț îl are cine l-are. Deci eu am trecut prin lucruri de astea când am dat în instanță și cum să vă spun, mi s-a răspuns în rechizitor că n-am pățit nimica de fapt, dacă a spus că sunt hoț și că iau mită. M-am câștigat alegerile, nu mi-a căzut părul sau chestiuni de genul ăsta și trebuie să fiu mulțumit că poate m-a ajutat. Ei, era cât pe ce să-i răspund pentru că m-am dus atunci în sală judecătorului să-i pun o întrebare. Dacă eu a zice ceva despre, cum v-a simțit domnul? Deci este o chestiune de onoare, de familie. Dom'le, familia este cu totul altceva. Ce treabă are nevastă mea, fiică mea cu chestiuni de astea legate de activitatea mea? Discutăm de activitatea mea de om politic, de primar. Haideți să trecem mai departe. Dacă chiar vreau să trec. Nu mă deranjează deloc, dar eram la testul de sinceritate și m-ați întrebat. Am văzut și în emisiunea trecută că e un subiect care vă deranjează și nu vreau să răscolim foarte mult pentru că nu mi se pare destul de relevant pentru singurul... cei care ne privesc. Ei, că nici asta nu e relevant, nu, atunci nu știu să fie relevant. Nu mi se pare relevant pentru vă spun, singurul lucru care m-a deranjat, nu vreau să se discute, dar singurul lucru care m-a deranjat a fost atacurile la familie, la copii. În special la copii, de mine să zic. Dar încă mai sunt? Dar le-ați văzut săptămâna trecută pe televiziune, l-ați văzut pe B1, pe aia, cum îi zice, realitatea cealaltă parte, aia cu nu mai știu cine, nu mai știu că nu mă uit, deci le-ați văzut. Le-ați văzut la un radio aici, nu știu cum îi spune, le-ați auzit, adică. Deci asta este lucrul. Haideți să revenim un pic la campania electorală. Care chiar că mă face să și zâmbesc. Spuneam că se pregătește intrarea în campania electorală. Spuneați de echipă. Îmi spuneți și numele celor doi viceprimari? Nu. De ce? Nu, pentru că asta trebuie. O să-i spun eu? Nu, asta va trebui să o hotărăsc cu echipa. Și sunt foarte multe lucruri care sunt... Nu, există foarte multe speculații. Nu, lăsați-mă cu speculații. M-ați chemat pentru speculații. Speculațiile le facem cu cei care habar n-au de nimic și discută pe surse. Deci noi avem un lucru, trebuie să câștigăm. Eu nu pot să avansez un nume, pentru că asta este o chestiune de bun simț și de educație. Deci și mâine acel nume să nu fie. Sunt 2, 3, 4 oameni acolo care pot să fie. Mai trebuie să discutăm, mai trebuie să vedem. Poate să fie o politică de alianțe. Deci orice este posibil în politică. Ce-ar fi acum să spun eu, viceprimar va fi X și pe urmă nu va fi.
Deci e o chestiune legată de omul ăla. Și vă dau un exemplu. Țineți minte că a fost vorba de o doamnă să se ducă secretar de stat sau președinte la o agenție. Și lucrul ăsta s-a vehiculat peste tot, cu toate că nu era în discuție lucrul ăsta. Bineînțeles, s-a votat, nu s-a votat, cu fiul său, cu o minciună nenorocită. Dar lucrul ăsta m-a ambiționat atunci ca să fac tot posibilul să se petreacă lucrul ăsta. Și s-a petrecut. Dar, și nu-mi pare rău că l-am făcut. Însă nu poți să spui despre un om, despre persoană. Știți prea bine că și în momentele în care se votează undeva un nume, se face un vot secret. E o chestiune de omenie, de bună creștere. Te supăra nu pot. Aveți emoții pentru Consiliul Local, pentru votul echipei? Ce emoții sunt? N-am nicio emoție legată de lucrul ăsta. Deci n-am emoții. Vă spun cinstit, chiar dacă cineva nu mă crede, n-am emoții. Asta să nu credeți că nu există lucruri pe care le vom face și noi în campanie, outdoor, vom povesti, pentru că le vom spune oamenilor, pentru că totdeauna este bine să amintești ce a fost ieri. Pentru că ce este astăzi, dacă este bine, așa sunt și eu, așa sunteți dumneavoastră, așa suntem toți. Binele, cum să vă spun eu, nivelează rapid răul și am uitat ceea ce a fost. Eu nu vreau să le arăt ce rău a fost, dar vreau să arăt că a fost un efort ca să ajungem la binele ăsta. Și asta trebuie spusă oamenilor. Cam asta va fi campania electorală. Noi o să vorbim în campania electorală de ceea ce am făcut și de ceea ce vrem să facem. Deci eu nu o să pot să vin în fața dumneavoastră cu gogomănii, cu... Am mai văzut astăzi ceva cu nu știu ce porturi. Bun, nu s-a referit la port, la Mureș, dar cu chestiuni de genul ăsta care... Ne trebuie să ne uităm foarte bine unde trăim. Da, Alba Iulia este iubirea noastră, a unora. Dar este o iubire de 55.000 de locuitori. Atâta este de mare. Bun, unii încearcă să o mărească cu 1, 2 locuitori, 3 locuitori. Dacă ar face fiecare familie lucrul ăsta tânăr, ar fi foarte bucuros. Dar aici suntem. Deci nu putem să discutăm de niște planuri mega legate de Alba Iulia, când ăștia suntem. Pentru noi, intrarea în Europa, pentru Alba Iulia, și chiar mă gândesc să facem ceva în viitorul mandat în care să scriem undeva, să rămână peste ani și ani, pentru noi intrarea în Europa a fost extraordinară. Gândiți-vă că noi am luat bani cât 12 bugete. Deci banii ăștia nu-i aveam niciodată. Și vom lua în continuare bani, că ne-am învățat. Și Europa știe să-i dea și noi știm să-i luăm. Și abia aștept să-i luăm pe următorii bani. Că deja pregătim proiectele. Deci, pentru noi a fost un lucru extraordinar. Restul este o mare poveste. Să știți că a face inventarul, și a spune acolo este o bordură crăpată, acolo este ceva întors, avem nevoie de încă ceva. Lucrul ăsta știm și noi. Dar noi știm că astăzi nu putem să facem lucrul ăsta și știm că ținta noastră mare este legată 29 de străzi, 20.000 de locuitori. Legată la 20.000 de locuitori. Acum, nu la 2000, care și ei sunt foarte importanți și pot să fie din cei 20.000 de locuitori, dar este un lucru care se poate face după aia. Vă dau un exemplu. Nu veți face niciodată chefuri și lucruri de astea când încă în casă aveți foarte mult de lucru. Noi ce facem în cetate acum? Promovăm cetatea și promovăm scena. Pentru că s-a chinuit orașul ca să facă chinuit, ca să facă această scenă și acum ea trebuie umplută. Trebuie umplută cu evenimente, trebuie aduși oameni. Pentru că asta nu va face altceva decât, într-un timp scurt, programul nostru cu motorul de dezvoltare care este cetatea, să prindă roade. Domnule primar, vă adresez o întrebare delicată. Dacă vreți să-mi răspundeți, dacă nu, nu-mi răspundeți. Delicat. Poate o să vă întrebe unii cetățeni, unii albaiulieni în campania electorală. Credeți că politicianul și primarul Mircea Hava, după 4 mandate, s-a erodat sau s-a experimentat? S-a experimentat. Se erodează un politician care în 4 mandate se gândește la el. M-am experimentat. Deci oricând pentru noi nu există o problemă deosebită pentru că am trecut prin toate. Deci am trecut prin toate, prin foarte multe și știm să le rezolvăm. Și în special când ai o echipă cu care te înțelegi chiar din priviri. Avem o problemă din priviri. Avem o nevoie. Chiar din priviri ne înțelegem ca să rezolvăm această nevoie. Deci și eu am învățat un lucru și l-am făcut pentru cei care au vrut să observe lucrul ăsta. N-am fost niciodată politician. Am fost politician acolo în care a trebuit să țin un discurs politic, cam rare. Și am fost omul de administrație. Hai să spunem manager de oraș. E mult zis manager de oraș, dar ăsta este termenul care place la oameni. Eu cred că ea spune cel mai mult gospodar.
Dar să știți că gospodar nu poți să fii singur. Decât așa, dacă îți iei o mătură și un făraș, e fi cel mai frumos gospodar. Gospodar ești împreună cu echipa, cu cei cu care lucrezi. Mă gândeam acum, uitați-vă la ceea ce înseamnă transportul public. Da, ar fi fost superb, pentru unii în ghilimele, să avem noi transportul regie, să cumpărăm noi autobuse, să facem una și alta. Nu știu de unde, din ce bani. Deci din ce bani? Dacă știți? Ajungeți în domeniul ăsta, știți că ați avut și anumite neplăceri la un moment dat cu transportul. Nu, n-am nicio neplăcere. Deci iar este o legendă pe care, exact cum vorbeam înainte, tot timpul exploatăm. Tot timpul exploatăm. Tot timpul avem o legendă pe care, dacă a fost cineva acolo, este o mare problemă. Ei, este o neplăcere de imagine. Știu. Bun, e adevărat. Dar în momentul în care n-ai furat, n-ai făcut fapte de corupție, tot nu este decât ca să se facă o lămurire. Pentru că în momentul în care cineva pârăște, în momentul ăsta cineva trebuie să spună cine a pârât. Și acum, pentru că tot vorbim de alegeri, aveți 9 contracandidați. Care vi se pare mai periculos, politic vorbind? Niciunul. Pentru că, vă spuneam înainte de politică, pentru mine este legată de omul care face ceva. Nimeni nu va vota sigle, să știți. Vor vota, poate va fi un vot, dar vă spun eu, nu cred că un 10% legat de ceea ce înseamnă politic. Dar ăsta va fi pe liste. Legat de om, nimeni nu va vota politic. Eu vă mai spun un lucru. Sondajele, unele știu, alții nu le știu, unele știm pe ale noastre, m-ați întrebat, sunt sondajele noastre, le ținem pentru noi, nu ieșim cu ele, ne mulțumesc, nu ne mulțumesc, este problema noastră. Cineva să creadă, nu ieșiți cu ele că vă ne mulțumesc. Ei, acum chiar n-aș vrea să-i dezarmez atâta de tare pe contracandidați încât să le punem pe masă. Au și ei sondajele lor și pot să vă spun, sunt mai bune pentru noi decât ce avem noi. Pentru că trăim în România, nu? Care este ținta pentru Alba Iulia? La ce țintă vă referiți? Ținta pentru Alba Iulia, pentru Consiliul Local. Și pentru... Ținta noastră? Da. Majoritatea. Majoritatea pentru Consiliul Local și majoritatea pentru Consiliul Județean. Sunt două orașe, vorbim aici, mai sunt și alte orașe, dau exemplu Blajul, în care s-au făcut lucruri deosebite. Lucruri care mulți nici nu le visau. Și ținta pentru județ? Câte primării credeți că veți deci, reuși să păstrați? La ora asta avem... 47. Eu sper că vom rămâne în această zonă. Aș vrea să creștem, dar cred din ceea ce știu, pentru că toți 47 sunt oameni care n-au făcut umbră pământului acolo degeaba. Oameni care au făcut, care au lucrat, care s-au zbătut, care au dus proiecte, care s-au chinuit să facă ceva. Sper să creștem. Sper să creștem peste 47 și să ajungem la ceea ce am fost, la 50. Și uitați-vă la toate speculațiile. Știți prea bine că din cei 47, câțiva sunt care au venit din zona puterii actuale. Încă nu s-a votat în Parlament, să dea Dumnezeu să se voteze. Eu îmi doresc lucrul ăsta, vă spun sincer că toți suntem la testul de sinceritate. Deci au venit. Deci n-au fost oameni care s-au speriat și să plece în altă parte, pentru că ăștia sunt oameni. Niciodată un politician, dacă vă minte și vă spune lucruri interesante, nu pleacă dintr-o zonă politicului în cealaltă pentru că așa i-a cerut electoratul sau el culcându-se noaptea cu perna îndoită a visat ceva interesant și s-a gândit că nu este în zona respectivă. Lucrurile toate se fac pentru ei. Deci fiecare se gândește la el, la persoana lui, nu la cei din jur care au avut încredere și l-au votat. Și lucrul ăsta, să știți, indiferent pentru Petre Filip, care rămâne amicul meu, prietenia s-a dus, indiferent pentru alții, nu înseamnă altceva decât trădare. Schimbarea aceasta la vârf, între opoziție și putere, ați trecut de la putere în opoziție, vă avantajează sau vă dezavantajează în campania electorală pentru locale? De când candidez la locale, am candidat numai din opoziție. Chiar că îmi place. Dar vă spun sincer, îmi place. Și de-aia v-am spus, deci n-am explicat de ce îmi doresc ca acest guvern să treacă. Vreau să ajungă fiecare în fața lucrurilor și să nu mai vorbească, să facă fapte. Deci asta îmi doresc din suflet. Vreau și o pensie mărită, chiar dacă n-am. Vreau să-mi dea salarul ăla, chiar dacă economia în iunie se poate hotărâ lucrul ăsta și lucrul ăsta s-a spus de o nenumărate ori, se va dovedea că economia poate să susțină. Ce este distractiv, pentru mine este distractiv, dar cred că pentru oamenii politici care au ajuns acum la putere nu este distractiv, ei au crezut că găsesc pe undeva un sac cu bani.
N-au înțeles nici măcar atâta. Dom'le, e groaznic să ajungi la putere și să nu știi nimic decât să vorbești. N-au înțeles nici măcar lucrul ăsta că PNDU era un program care se susținea financiar printr-un credit furnizor. Am spus că o să discutăm o dată, dar prima dată trebuie să le explicăm la cei care sunt la putere ce înseamnă un credit furnizor. Deci dumneavoastră care ați câștigat licitația, veniți, faceți lucrarea în 2 ani de zile sau în câți ani trebuie făcută, dacă e mai mare, în 3 ani de zile și pe urmă noi vă plătim în cât ne-am înțeles, în 5 ani. Noi am avut credite furnizoare multe și o să mai avem. Deci așa se face. Deci tu n-ai banii. Însă tu ai banii, este cum te-ai împrumuta. Tu ai bani însă să plătești în timp. Este un împrumut, cum să spunem, mai facil de nu te duci tu la bancă să iei banii, să duce firma la bancă să ia banii. Și toată chestiunea asta te derulează un pic altfel. Nu e, primar, ar mai fi multe de discutat. Oricum o să discutăm în campania electorală, vă promit. Mă uitam pe campaniile trecute și am văzut un mesajul dumneavoastră. Fapte nu povești, parcă la un moment dat era... Și vreau să vă întreb, ce mesaj veți avea acum pe finalul emisiunii, ce mesaj veți avea în campania aceasta? Nu pot să rămân decât în zona asta. Pe mine mă caracterizează faptele, v-am spus. Deci indiferent de cine va spune, de cine ce spune, ele se văd. Deci nu putem să orbim 50.000 de alegători sau 200 ceva de mii de alegători în județ numai cu vorbe. Vorbele sunt vorbe, zboară, faptele s-au făcut. Este drept, asta trebuia să fac. Însă totdeauna există un ordin de mărime, există totdeauna o scară, un cântar. Hai să cântărim ce s-a făcut aici, câți bani sunt pe cetățean investiți și câți bani sunt investiți, hai să spunem, în București. În București există un singur sector care are un proiect mic din bani europeni. De ce? Poate vă spun ei. N-ați vrut să spuneți de viceprimari, nu. Schimbări, oricum poate spuneți în campania electorală. Vă mulțumesc, vă mai așteptăm de această dată în testul de campanie. Da, o să vin și în testul de campanie și sunt sigur că în următorii 4 ani vom deveni tot cel mai mare investitor, pentru că într-o perioadă de criză, în Alba Iulia, Consiliul Local a fost cel mai mare investitor. Nu este tot una să investești 200 de milioane de euro. Ăștia sunt ai noștri, dar dacă punem și apa și canalul în care participăm încă 120 de milioane și dacă tot adunăm, o să vedem că este o sumă mare. Care ce a făcut? A generat locuri de muncă, a ținut firmele în viață, s-a folosit balast, tot ce vreți dumneavoastră din zona asta. S-a făcut ceea ce înseamnă economie. Vă mulțumim, domnilor și domnilor, la testul de sinceritate. Ultimul test de sinceritate înainte de campanie, domnul Mircea Hava, președintele PDL și primarul municipiului Alba Iulia. Mulțumim încă o dată cât de sincer a fost, veți decide dumneavoastră.